Bună ziua, dragii mei, sunt Arotela cu o nouă etalare la alegere pentru iunie, pe care, dacă vreți, o completați cu etalarea care a fost pentru lună nouă, diferită, și etalările care vor veni pe zodii, în funcție de ce aveți luna, ascendent, Venus, Soare. Da, puteți să mai completați. Luați ce simțiți că este pentru voi, pentru că într-o etalare sunt mesaje pentru mai multe persoane. Uneori se poate potrivi tot, alteori doar o parte. Aveți de ales între numărul 1, 2 și 3. Vă puneți pauză și vă alegeți, da? Haideți. Cei care ați ales numărul 1, deja au venit niște cărți. Aveți acest cristal, cuarț fumuriu, da? El a trecut așa prin niște... Nu e nou, e vechi. Interesant, poate aveți de-a face cu o persoană pe care ați mai cunoscut-o. Îi pare nou în viața voastră, dar e o relație foarte veche. Poate să vină din altă viață, din alte vieți. Interesant, e cu arț fumuriu. Probabil încă e o ceață, încă nu înțelegeți. De ce vă simțiți atât de bine cu această persoană? Această persoană reflectă multe aspecte și frumoase, dar și dureroase din voi. Rămâne de văzut dacă vreți să reșlefuiți această situație într-o formă sau alta, să o îmbunătățiți și să vedeți prin acea ceață, acel fum, care nu e chiar atât de mare pe cât sau atât de des pe cât credeți. E suficient de transparent cât să vedeți prin el. Lucru care poate nici nu ar trebui să fie văzut atât de evident. Interesant. Adică pe care doar voi ar trebui să le vedeți. Asta vreau să spun. În timp ce am amestecat, au venit aceste cărți. Patru de monede și Cavalerul de spade. Probabil că țineți foarte mult la această persoană. Nouă în viața voastră, dar totuși veche. Poate. Sau poate că este un adevăr pe care nu l-ați spus. E vechi. Îl țineți în voi și trebuie să-l lansați. Aici este noutatea. Poate că aveți de vorbit despre stabilitate, despre lucrurile care v-au creat confort și stabilitate. Dar vedeți voi, stabilitatea este variabilă. Și Cavalerul de spade cunoaște foarte multe, înțelege multe. Și ar putea să înțeleagă în această perioadă că acea stabilitate în care a stat până acum nu este conformă nevoilor sale mentale, emoționale chiar, că și Cavalerul de spade are și el emoțiile sale, da? La capătul setului de cărți aveți un rege de cupe, emoții profunde pentru cineva, poate chiar o dragoste profundă, pe care ați vrea să o stabilizați într-o formă sau alta. Dar vă gândiți îndelung de ceva timp la aceste emoții, cum s-ar putea stabiliza în viața voastră, cum ar putea să se manifeste. Ideea este că vă gândiți la emoțiile pe care le simțiți, dar de exprimat n-ați exprimat unii dintre voi. Poate aveți de-a face cu un personaj care nu a exprimat regele de spade, nu a exprimat dragostea pe care a simțit-o pentru că nu a înțeles-o. Acum nu înțelegem tot ce ține de dragoste. E important. Dragostea se simte, nu se înțelege. Dragostea este dincolo de rațiune, așa spunea și Rumi. Dar e o dragoste care apare în viața voastră sub forma sau apărut a voastră, a lor, în fine, cineva, cu marcaj puternic în semn de aer, care a apărut sub forma unei pasiuni, a unei atracții fizice, sexuale, da? Foarte mari. E un sentiment de noutate care vă îndeamnă la visare, vă creează confuzie
Și un oarecare stres pe care n-ați vrut să-l arătați, evident ați vrut să-l țineți în control, voi sau cealaltă persoană. Însă, meditați de ceva timp cum să ia alt cavaler, cum să veniți și să manifestați, să veniți, veniți să vă duceți în viața persoanei sau să manifestați în viața voastră aceste emoții care încep să le simțiți din ce în ce mai profunde. Ale voastre, ale cuiva, dar cineva vă ajută să vă reconectați la interiorul vostru, să vă vedeți. Cineva vede în voi și voi începe să vă vedeți și voi altfel decât ați făcut-o până acum, prin intermediul cuiva. Numărul 1. Ia uite, 8 de spade. Un sentiment de vină, de blocaj mental, iar în legătură cu această situație la care țineți. Probabil că unii dintre voi aveți o relație stabilă. Poate unii aveți un soț, o soție, o mamă care e în preajma voastră și vă dă acest sentiment de stabilitate, dar totuși aceste lucruri apasă pentru că responsabilitățile astea pot iau de clar, responsabilitate, educație, familie, cât puteți să duceți dacă nu aveți și sentimentul de dragoste care să ne susțină să trecem prin greutăți. Trecem altfel prin greutăți când avem dragoste în viața noastră. Numărul 1 iunie 2022. Ia uite, regele de spade, gemeni, balanță, vărsător. Iar apare 8 de spade, central. Asul de spade, nevoia de a comunica, trecut. Familia, educația, căsătoria, sistemul de credințe, chiar dacă este științifico-fantastic sau științifico, stai, care era? Care nu era cuvântul? Sau atei, ateism. E sistemul vostru de gândire. E un sistem de gândire aici, tradițional. Da, clar vă influențează. O să vedem cine e această regină de monede. Este teamă de justiție, de karmă, eventual, poate, trebuie să vă despărțiți de cineva ca să fiți cu altă persoană, unii dintre voi. Temperanța. Da. Temperanța. Oh, la capătul setului de cărți. Pasiunea despre care am vorbit, asul de bâte. Față de o persoană independentă care vi se pare absolut misterioasă, vă schimbă viața acest personaj. Vă îndeamnă să ieșiți, interesant, din sistemul acesta de gândire, din educația pe care ați primit-o. Doar bani, voi sau cineva, vedeți, puteți să inversați rolurile. Dar aici apare familie, pentru marele preot reprezintă familie, 10 de monede reprezintă familie, poate să fie și o familie care va educa să vă concentrați doar pe bani, pe carieră, posibil și asta, da? Dar ideea e că apare această întâlnire la un moment zero în viața voastră. Ce mesaj! Dați-mi voi să transmit mesajul, da? Pe care aș fi vrut să-l transmit la o altă prezentare despre suflete pereche, suflete karmice, suflete flăcări gemene. Dar vine aici. A venit momentul zero să vă întâlniți cu o persoană, cu această persoană, care este într-adevăr misterioasă pentru voi, pentru că vă schimbă întreg universul, vă schimbă felul în care vă gândiți în general la viață, vă schimbă felul de a fi. Persoana aceasta independentă are multe reușite, dar va atrage și fizic foarte mult. Și de ce vreau să spun cu mesajul acesta? A sosit timpul. V-ați întâlnit. Ați spune că nu v-ați întâlnit la momentul potrivit, dar nu greșiți. V-ați întâlnit la momentul potrivit. Ați semnat un contract. Ați semnat un contract, dar contractul ăsta l-ați semnat înainte să veniți să vă materializați în această viață. Ați semnat un contract cu acest spirit
ca la un moment dat să vă întâlniți și să vă trezească, să vă schimbe viața prin această întâlnire, să vă trezească din tradiții, din sistemul restrâns de a gândi. Nu zic că ați fi limitați, dar ați fost educați într-un anume fel, tradițional. Marele preot reprezintă tradiții. Eventual, întâlnirea aceasta, am zis, vă va, dacă ați fost atei, vă va învăța să credeți în Dumnezeu, în spiritualitate. Asta în plus, pentru că apare și steaua. Această nouă pasiune vă vindecă, vă arată o nouă direcție, vă alină niște suferințe. Face parte din destinul vostru, eu știu pentru cât timp, nu știu, dar face parte din destinul vostru, este ce v-ați dorit. Chiar dacă acum vă simțiți blocați. Central, pentru mine, centralul acesta reprezintă în general inima. Inima voastră este încarcerată în tradiții, în gânduri, prea multă analiză, prea multe griji, am văzut. Responsabilități, lanțuri, karme, justiția, da? Contracte. Dragii mei, două suflete, nu pot fi legate. Nu pot fi legate. Dacă apare doi de cupe, nu știu. Dar mai urmăriți alte etalări. Când apare doi de cupe, vedeți că cele două cupe nu sunt legate în lanțuri. Aici este karma, aici este contractul, aici este justiția divină versus justiția umană. Dacă ați stat în lanțul lângă cineva pentru că ați semnat niște lucruri, este o chestiune. V-ați asumat-o într-adevăr, dar asta nu înseamnă că trebuie să stați toată viața. Știu că vă deranjează pe unii mesajul ăsta, dar trăim altfel de vremuri. Era vărsătorului ne aduce lumină, chemare, înspre misiunea noastră, înspre vindecarea de karma veche de mii de ani cu care venim. Provocarea este să comunicați. Provocarea este trezirea, asul de spade înseamnă trezire. Provocarea este să începeți ceva în temei, în afara lanțului, în afara tecii, da? Aici sunt lanțuri. De-aia apare justiția în poziția fricilor. Poate că unii sunteți căsătoriți, după cum arată cărțile și trebuie. Dacă vreți să vă urmați calea, adevărata cale, ar trebui să vă separați de relația karmică, tradițională, ca să vă puteți extinde universul, ca să puteți să vă vindecați, ca să puteți să străluciți. În prezent există această energie înaltă, aș spune speranță, că veți ieși din acest blocaj. Blocaj foarte mare pe inimă al unora dintre voi din cauza gândurilor. Gândurile influențează felul în care simțiți. Dar aici e provocarea. Să vă conectați la intuiție, să descoperiți credința că se poate și mai bine, se poate și mai înalt, că se poate. O să clarific ce înseamnă acest spânzurat pentru voi. Dar ce îmi place în aceste de cărți, vedeți? Dacă ați făcut sacrificii în relațiile karmice tradiționale, da? A stat în cap. Că asta face spânzuratul, da? Legat într-o poziție foarte incomodă, care nu v-a reprezentat, cu alte cuvinte. În prezent vă vindecați cu steaua și temperanță. Și vindecarea voastră, emoțională, energetică, chiar sexuală într-o formă sau alta, vă ajută să vă eliberați. În aceste de cărți, spânzuratul se eliberează de lanțuri. Asul de spade taie lanțurile. Aici sunt lanțuri. Da?
Inima voastră a rămas închisă, repet, în niște tradiții, în niște contracte. Poate vă e frică unora dintre voi, sau mai bine e frică, nu știți cum vă puteți echilibra viața, că justiția înseamnă și echilibru. Nu știți cum puteți manifesta echilibru, pentru că până acum ați avut multe, da? Ia uite aici. Dar nu, erau mai devreme, puteți să dați în urmă 10 de bâte, da, responsabilități. Sfatul este să vă detașați de apele tulburi. Și care sunt tulburi, dragii mei? Aici este tulbur. Aici sunt blocaje, cu alte cuvinte, de probleme. Și să mergeți în adevăr, iau te merg. Aveți nevoie să călătoriți. Sunt două cărți care sugerează călătorie. Vă doriți călătorie? Și sfatul este să călătoriți. Dar în primul și în primul rând este detașare mentală, 6 de spade. Și apoi, odată detașați, eliberați oarecum de niște situații neplăcute, puteți să zburați. Probabil că v-ați dori să zburați chiar acum către un anumit personaj. Să comunicați cu ei, vă doriți să comunicați. Ia uite, două cărți care exprimă comunicare. Dar haideți să vedem ce reprezintă această regină de monede, că înseamnă foarte multe. Ah. Da. Hai să mai vedem, înainte de a clarifica anumite cărți, energia generală în această poveste. Numărul 1. Energia generală în această poveste. Vreți să vă întâlniți cu cineva? Vreți să vă întâlniți cu sufletul vostru perete? Temperanța înseamnă foarte multe. Poate să fie o împăcare, poate să fie un proces intens de intensificat în această perioadă de vindecare a voastră interioară, eventual și față de cineva, față de relațiile karmice, față de relația aceasta nouă și veche în același timp, nou și veche în același timp. Da? Hai să vedem. Energia generală. Pentru numărul 1. Wow. 2 și cu 6 înseamnă 8, transformare. V-ați înghețat emoțiile. Ce am zis mai devreme? Exact 8 de spade. V-ați înghețat emoțiile. Poate și mândria, orgoliu. A înghețat, e un leu acolo. Energia, puterea de a... Autonomia. Interesant, într-o relație karmică, niște relații karmice sau energia... Tot cineva încerca să vă controleze și voi v-ați încheiat, închis, v-ați încuiat, închis în sinea voastră, emoțiile acestea au înghețat. În relație cu un personaj dominator eventual, care v-a oprimat într-un fel sau altul. Ce înseamnă zodia leului? Inclusiv pasiunea sexuală într-o formă sau alta, sau și, vedeți cum se adaptează, creativitatea. Casa a cincea a leului este foarte creativă. Da? Wow! 2 și cu 6 înseamnă 8, transformare emoțională și mentală. Și totuși, e un personaj care vă încurajează. E un personaj care vă inspiră, aveți steaua, aveți asul de bâte, aveți 9 de monede aici, da? Personaj care, cu care v-ați întâlnit, care vă încurajează.
5 și cu 4, 9, poate să fie de la distanță. Dar 9 este casa săgetătorului. Probabil că sunt aspecte. Poate și ei și voi aveți aspecte, neapărat zodia săgetătorului. Aspecte. Nodul nord, Marte, lună, da? Chestii care țin de educație. Posibil un personaj mai educat decât voi sau voi, dacă sunteți mai educați, să încercați să încurajați pe cineva care e în această situație. Sau dacă voi sunteți în această situație, cineva care vă inspiră. Ia uite. Busola. Interesant, iar apare broscuța și ce vreau? Mai. E o chestie una cu broscuțe. Chiar vreau să zic mai devreme, dar acum chiar mă inspiră. În această detașare mentală și călătorie pe care a trebuit să o faceți și vă doriți, da? Cu 8 de călătorie și comunicare, și eliberare, și transformare, dar în această detașare există o broscuță care vă urmează tot timpul. Țopăie după voi. E un personaj, am senzația că e din trecut. E un personaj care țopăie, pe unde vă duceți, țopăie după voi, un soi de vă urmărește, așa simt, așa am simțit și acum transmit pentru că iar apare bruscuța aceasta și sunt două bustole. Una pe 3D, pe această zonă tradițională, materială și alta pe alte coordonate despre care am tot vorbit. Da? Cineva care vă inspiră. 5, interesant, Marele Preot, să vă descoperiți credința. Zero, da? E un moment zero în creșterea voastră spirituală și cineva vă încurajează. Ia uite, este o scânteie. Poate că cineva face artă într-o formă sau alta, muzică, comunică altfel, da? Și drăgăstos, dar și cu scântei, da? Și felul în care comunică. Aș spune că vă eliberează 10, poate să fie important pentru cineva, vă eliberează de niște blocaje. Dar și comunicarea voastră este importantă. Vedeți, vedeți. Hai să clarificăm 8 de spade. Clarificăm 8 de spade. Da, iau, au și venit. 8 de spade, 10 de spade, 3 de cupe și cavalerul de bâte. Da, acest as de bâte, această atracție pentru cineva vă stresează, vă simțiți vinovați pentru că unii sunteți într-o relație tradițională. Poate că ați fost trădați și acum asta e, karma a adus pe cineva în viața voastră să vă puteți bucura de viață, de un suflet pereche, de o atracție fizică, da? Și aveți sentimentul acesta de vină eventual, dar eu cred că și în viața voastră au fost trădări și din cauza asta v-ați închis. Dar dacă au fost trădări, eu cred că v-ați întâlnit unii dintre voi sau sunteți pe cale să vă întâlniți o nouă pasiune care aduce lumină, aduce vindecare, steaua, temperanță. Da? Dacă ați fost într-un triunghi amoros, aici iar este cu căsătoria, cu justiția, cu marele preot, trei de cupe, e o problemă, regina de monede, e o problemă, într-adevăr, care se poate rezolva legal. Ia uite, 9 de monede. Iar 0, da, o nouă dragoste de care vă e dor eventual 5 de cupe. Poate ați refuzat-o, poate când ați refuzat-o, v-ați dat seama că de fapt făcut o greșeală. Clarificăm spânzuratul. Pentru numărul 1, cât am vorbit. Clarificăm spânzuratul pentru numărul 1. Ia uite, 6 de spade și apare sfatul. Lăsați în urmă sentimentul de vinovăție și sacrificiile pe care le faceți la modul absurd pentru cineva. Dacă stați pe loc, dacă cineva vă ține pe loc într-o formă sau alta, mergeți mai departe, 6 de spade de două ori. Trebuie să alegeți să vă extindeți, 3 de bâte, iar călătorie.
Aveți niște conflicte cu cineva, niște lupte, clar. Poate un personaj gelos pe voi, posibil. Posibil. Clarificăm regina de monede. Exterior, influență exterioară, regina de monede. Hai să vedem, pentru că nu pot, nu vreau să spun până nu primesc o clarificare. Cine ar putea să fie? Vreau clarificare pe regina de monede pentru numărul 1. Clarificăm regina de monede pentru numărul 1. Lumea. Încă o carte, te rog frumos. Aș spune că e o energie feminină. Aș asocia-o cu 9 de monede, care a apărut și mai devreme, cu 9 de monede. O persoană care lucrează la creșterea sa profesională, la stabilizarea sa financiară, care își cunoaște valoarea, își cunoaște capacitatea de manifestare, se respectă, se iubește și investește în ea. Posibil, altă carte care sugerează distanța, 1, 2, 3, 4, 5 cărți care sugerează călătorie distanță, din care 2, 3, una vă doriți voi să călătoriți și 3 sunt sfaturi, chiar să mergeți să călătoriți. Această persoană este la distanță, probabil s-a încheiat un capitol în relația dintre voi din cauza unor secrete, a unor confuzii despre care am mai spus. Confuzii. Voi, ei, nu înțelegeți. Acel, nu întâmplător ați ales culoarțul fumuriu. Fumul ăla trebuie un pic împrăștiat. Doar suflați un pic. Interesant că asul de spade, da, reprezintă suflu, verbalizare. Suflați un cuvânt, spuneți un adevăr și se mai împrăște din ceața asta, din confuzia asta. Este o persoană care, probabil, față de care simțiți extrem de multă pasiune, nu sunteți voi, da? Poate, într-un fel sau altul, ați refuzat-o pentru că sunteți într-o situație karmică, tradițională sau familia, jobul, educația vă influențează. Ați refuzat-o. 4 de cupe, 5 de monede. Sau, într-un fel sau altul, v-ați refuzat unul pe celălalt din când în când, într-o formă sau alta, că vă oglindiți, am zis, voi vă reflectați diferite aspecte. Din cauza cui? A familiei. Interesantă tună. Probabil se va manifesta o trezire. Mai dăm o carte. Turn înseamnă tunetul, turn înseamnă și separare, dar încheiere de capitol, dar nu întâmplător. Iau, trebuie să manifestați. Puteți să manifestați ceva. Manifestare. Magicianul. Puteți să manifestați. Dacă comunicați. Puteți să vă împăcați dacă vreți sau să reglați conturile, energiile într-o formă sau altă. Iar regina de monede, un personaj, iau-te, steaua. Deci nu este energie karmică în acest... Eu așa, nu văd. Asul de cupe, da? Asul de cupe. Apă, aer, pământ. Toate elementele le are. Posibil și... Posibil și foc. Într-o formă sau alta. Dar eu simt că acest personaj este un ghid spiritual pentru voi într-o formă sau alta. Dar clarificăm. Deci, ce vă doriți? Călătorie, comunicare, să mergeți mai departe. Hai dăm o carte totuși pe 8 de bâte. Uf.
Vreți să ieșiți din tăcere? A fost tăcere. Poate ați analizat, cum am zis mai devreme, 8 de spade. Vreți să ieșiți din tăcere și să comunicați. E bine. Că sunt prea multe griji. 8 de spade, 9 de spade. Ia uite, iar cavaler de spade. Vreți să comunicați. Mai dăm pe 6 de spade. Pe sfat. Ce ar trebui să faceți. Ia uite, să schimbați energia. Roata norocului iar apare. E această întâlnire de destin care vă schimbă. Trebuie să mergeți. E o rotiță, da? Folosiți-vă roțile. Că e trotinetă, că e bicicletă, că e mașină, că sunt rotițile minții voastre, da? Mergeți, comunicați. Da, în secret să vă simțiți. Ia uite, iar Marea Preoteasă și aici Asul de Bâte, aici Regina de Bâte. Sunteți foarte atrași de cineva. Sunteți atrași de cineva. Dar această persoană nu vine doar cu atracție fizică, dar probabil că trebuia să aibă această vibrație, nu că probabil, cu siguranță, trebuie să aibă această vibrație în preajma ei ca să vă atragă atenția. De fapt, este mai mult decât atât. Eu așa simt. Așa simt. Acum, asta e. Clarificăm și temperanța. Am văzut regele de cupe în timp ce am amestecat. Încercați, iată. Da! Încercați să vă echilibrați emoțional cu regele de cupe și să, iar, regina de spade, să comunicați. Să comunicați. Trebuie să comunicați ca să echilibrați lucrurile. Și dacă vreți să vă împăcați, trebuie să spuneți ce puteți să construiți acum. Cu răbdare, cavalerul de monede, puteți să construiți ceva. În voi, împreună, cu răbdare se poate construi ceva, o prietenie, o colaborare, dacă nu se poate mai mult, nu știu, ceva. Voi știți ce se poate construi. Un sfat. Fucuța, fucuța. Cunoașteți valoarea. Asta vă învață acest personaj cu care ați încheiat un capitol. Din cauza confuziilor, din cauza că s-a simțit manipulată, manipulat, bărbat, femeie, dar, ia uite, dacă unul dintre voi a fost prea arogant, ar trebui să fie o leacă mai modest. Și asta nu înseamnă că dacă ești umil, nu-ți cunoști valoarea. Nu. E o mare diferență, da? Și asta s-ar putea să vă învețe pe unii dintre voi acest personaj. În principiu, cam asta este etalarea. Sper că v-a plăcut. Sper că v-a fost de folos. Și sper că veți reveni și veți asculta și celelalte etalări cu tot atâta interes. Ok, ok. Cei care ați ales numărul 2, acest set de cărți și Floarea Soarelui. Probabil că trebuie să lucrați cu energia voastră, cu chakra a treia, dar ce este foarte interesant, vă simțiți foarte, veți fi fericiți, ceva se va întâmpla în 9 de cupe, ori mergeți de la 4 de cupe. Ați stat pe loc într-o situație, probabil într-o relație la distanță. Da? Regele de spade și poetul și artista. Nu știu de ce mi-aduce aminte, ba știu. De ce mi-aduce aminte de prima etalare? Sunt câteva elemente care țin și de prima etalare. Regele de spade, regina de monede, 9 de monede. O persoană independentă care știe să manifeste. Un personaj rațional. Care ar vrea să manifeste, dar e distanță între cei doi. Și lucrurile stau pe loc. Și din cauza că stau pe loc, din cauza acestei distanțe, probabil stau pe loc, s-a manifestat mai degrabă lacrimi, dor. Dar în această perioadă se poate manifesta 9 de cupe. În ce sens? Bucurie? Sau chiar dacă situația aceea pe care voi o știți,
vă face să vă fie dor. Am văzut semn de pământ, semn de aer. Concentrați-vă pe dragostea față de voi, pe chakra a treia, pentru că vă pierdeți energia. Ia uite, temperanța, vindecare, da? Ia uite unde am deschis tot la floricică, da? Vindecare. Vindecați-vă de 8 de spade, de prea multe gânduri pentru cineva, prea multe, prea multe. Să-mi pun cărțile aici în ordine. Și numărul 2. Zece de cupe, puterea și cavalerul de foc, de spirale. Vă luptați, iar vă luptați eventual cu voi, cu emoțiile și cu atracția fizică pe care o aveți față de cineva. Mare grijă să nu vă faceți iluzii și să vă pierdeți în această luptă cu voi, cu emoțiile și cu atracția fizică, să nu vă pierdeți energia. Da? Mai vedem ce alte mesaje vin. Numărul 2. Odată. Iunie. De două ori. Regele de cupe. Și cavalerul de cupe. Învățați să vă echilibrați emoțiile. Asul de spade, nevoia de a comunica ceva nou se poate manifesta dacă se comunică în adevăr. 10 de spade, 2 de monede, trecutul, 6 de spirale. Iar steaua, interesant, și la numărul 1 a apărut în aceeași poziție și am văzut, da, regele de spade și regina de monede, aer și pământ, într-o formă sau alta. Aici, probabil, sub o altă nuanță. Acolo, sub o nuanță, aici, altă nuanță. 7 de monede, da? Așteptați, sperați. Cineva v-a atras atenția, dar sfatul este regele de cupe, să-l clarific, exteriorul, iar puterea. 5 de monede. De ce vă este teamă? Ce vă doriți? 9 de spirale! Ha, am crezut că e 8, dar în fine, că acolo a fost 8, aici 9, în fine, 9 de spirale. Și 10 de bâte, spirale, 10 de bâte, vă apasă, am zis eu că vă apasă prea mult. Mai, 10 de bâte este consum de energie, nu întâmplător a venit mesajul, să aveți grijă de energia voastră. Ați ales aceste de cărți. Da, v-au plăcut fluturașii, e o relație între două suflete care se transformă, care oglindesc anumite aspecte din ei și s-au întâlnit ca să se transforme. Ia uite. Da. Unii dintre voi vă gândiți obsedant la cineva cu marcaj în balanță sau în taur. Obsedant. Ideea este că vă apasă acest stres. Acest stres vă apasă, vă consumă și voi trebuie să învățați, am zis, 9 de cupe, apare aici împărăteasa, să învățați să vă iubiți. Și iubindu-vă, vă eliberează acest stres. Aici e transformarea voastră mentală care trebuie să se manifeste. Să se întâmple, da? În această perioadă. Cavalerul de spade. 8 de monede. În aceste cărți, cavalerul de spade are o viziune. Va trebui să lucrați la felul în care vedeți lucrurile, nu doar aceasta, am zis, nu cumva să idealizați sau să vă fixați prea mult. 8 de spade înseamnă o fixare, o obsesie mentală, da? Pe o anumită imagine, pe un anumit personaj. O să clarific în curând. Curățăm cărțile pentru numărul 2. În trecut, 8 de bâte, de spirale, sugerează că a venit cineva în viața voastră și v-a atras atenția.
în acest moment, sperați, visați, este distanță mare între voi, distanța asta vă face să visați, să sperați, să vă rugați că va fi, că vă veți întâlni și totuși, în continuare, veți rămâne în așteptare 7 de monede, la limita între două lumi. De ce zic e aici un portal? Sunteți sub portal. Ce vreți să faceți? De-aia a apărut 9 de cupe. A trebuit să învățați să vă iubiți. A trebuit să renunțați la aceste gânduri obsedante, la acest consum de energie și să vă iubiți, să creați, să manifestați. Munciți un pic, lucrați un pic cu viziunea voastră, concentrați-vă pe independența voastră, pe alte proiecte care vă pot schimba viața, pe vindecarea voastră și a celor din jur, prin lucrurile frumoase pe care le puteți face. Central, iar seamănă într-un fel sau altul cu numărul 1. Acolo era 8, aici la voi, iar 8 și aici este 10 și acolo a venit 8 și 10. Inima voastră, în sufletul vostru, vă simțiți răniți, înconjurați de gânduri. Dar uitați, dragii mei, anul tigrului. Ieșiți, aveți forța necesară să ieșiți din aceste blocaje mentale. Probabil așteptați texte, mesaje de la cineva și nu mai vin, sau textele lor, cuvintele lor vă țin. Promisiunile lor vă țin în această cușcă, când voi ar trebui să fiți liberi. Da, aici este. Tigrul e liber, stea e liberă. Și voi deocamdată sunteți liberi prin visare, prin speranță, nu prin manifestare a unora dintre voi. Din acest motiv apare acest 2 de monede. Să treceți de la un as de monede la alt as de monede. Pe asul acesta, pe această stâncă, nu e siguranță. Asta nu se vede cât este de mare. Poate mai mare. Poate vă oferă siguranță mai mare. Trebuie să alegeți. Ce faceți? Ce faceți? Pentru că sunteți blocați într-o posibil obsesie mentală față de cineva sau cineva e obsedat față de voi. Da, văd semne de pământ, de aer, de foc și de apă. Toate semnele sunt. Dar aici trebuie să lucrați cu viziunea voastră. Dar dacă v-ați fixat gândul și privirea pe cineva, schimbați un pic perspectiva. Pentru că degeaba sperați că tot în așteptare stați. Sau cineva nu vorbește și vă pune în așteptare, tot aia e. Sfatul este regele de cupe, o să-l clarific. Exterior puterea, luptele pentru putere ale cuiva. Poate persoana pe care o așteptați se luptă cu ea, cu curajul său, da? Semn de foc eventual. Sau marcaje pe semn de foc. Poate persoana respectivă are multe responsabilități. Are persoane geloase, se luptă cu atracția, se luptă cu ceva. O să clarific. De ce vă este teamă de 5 de monede, de acest sentiment de abandon, 5 și 7, de așteptare, de sentimentul de abandon, că veți, singur, veți fi singur, că veți avea probleme. Dacă ieșiți din situația asta, credeți, vă e teamă că vă e mai rău, dar deja nu e prea confortabilă, nu pare să fie confortabilă. Pentru că aveți 10 de spade în suflet, central, și trebuie să alegeți. Oricineva e între voi și altă persoană, între voi și un job, între voi și familie și n-are timp de voi. Poate și asta. Dar în primul și în primul rând și voi trebuie să alegeți ce vreți să manifestați, că vorbim de monede, nu doar de gânduri, nu doar de emoții, ci ce manifestați. Ce vă doriți nouă de spirale? Poate că o să clarific. Vreți totuși să blocați pe cineva, nouă de spirale reprezintă un blocaj. Sau să depășiți niște blocaje. O să clarific. Hai să vedem. Clarificăm 10 de spade central pentru numărul 2.
pentru numărul 2. Înainte să clarific, dați-mi voi curăț cărțile să vedem energia generală pentru numărul 2. Energia generală. Energia generală pentru numărul 2. Wow. 2. Grădinarul gentil. Investiți în voi. Așteptați prea mult, așteptați, visați la cineva, mai bine ați investi în voi, să alegeți 2 de monede. Alegeți o monedă în care investiți în voi. 7 de monede, varianta sa bună. Poate să reprezinte un personaj care investește în grădina sa interioară. Și atunci, stând în acest, sub acest portal, vă priviți, vă veți privi lucrarea personală, cât ați crescut, da? Nu o să vă mai faceți griji că sunteți singuri, că n-aveți alte, nu-i nimic în curtea voastră, în curtea voastră va crește. Investiți în creșterea voastră personală, da? Aici ar trebui să fie schimbarea de viziune cu vizionarul și steaua. Pentru că în curtea care stați, în curtea aceasta, în gândurile și cuvintele pe care vi le transmit unii alții, e prea strâmtă. E prea strâmtă. Voi aveți nevoie de un spațiu mai larg, aveți nevoie de libertate, aveți nevoie de grădina voastră, de, eu știu, savana voastră pe care să o guvernați. Ia uite, intenție 22. Este un nou univers pe care îl puteți manifesta, că tot suntem în perioadă de lună nouă. Fiți creativi, împărăteasa și oul, da? Fiți creativi. Și interesant la acest 10 de spirale, ce reușiți să manifestați totuși? La această intersecție de drumuri în care sunteți și voi și voi în relație cu altă persoană, eu sper, mai vedem și cum arată cărțile, că veți alege creșterea personală și cu răbdare. Cu răbdare. Veți manifesta abundență și dragoste. Dar nu fixați pe trecut. În fine. Și într-un mod neașteptat, în momentul în care investiți în voi și în grădina voastră personală și în sufletul vostru, într-un mod neașteptat, e interesant, 14 și 41. Ce oglindire acum am văzut. Într-un neașteptat va veni o persoană cu care veți fi fericiți, un suflet pereche, va veni. Dar deocamdată concentrarea este pe ieșirea din această cușcă, dacă aveți pe cineva prea fixat, prea care v-a trădat sau, eu știu, se simte trădat, mai. Cine se simte? Se simte, asta e. Nu puteți nici să-i vindecați pe toți. Important este să vă vindecați pe voi. Nu zic să fiți egoiști, dar că sfatul este să fiți regele de cupe, să iubiți. Sfatul este să iubiți. Profund. Dar o să-l clarific acum. Poate să mergeți către un semn de apă sau cineva cu aspecte puternice în semne de apă. Hai să vedem. În continuare, clarificăm. Ia uite. Ce a venit? Deocamdată nu comunicați cu cineva. Ia uite, stați pe loc într-o relație. În asta cred. În asta cred că e. Da? În asta. Clarificăm 10 de spade, tigrișorul. Ianul tigrului, aveți puterea să ieșiți din blocaje. Cine vă blochează? Urlați odată la ei. Wow! Glumesc sau poate nu glumesc. Da. 10 de spade pentru numărul 2. Te rog, 2, 22,
1-4-4 sau 4-4-1, iar sunt numere care probabil că vă sunt importante în această perioadă. Vă ghidează, vă atrag atenția. 10 de spade. Clarificăm 10 de spade pentru un wow! Da. Valetul de spade. Iar, interesant, cineva nu comunică. Nu comunică. Și faptul că nu comunică, vă simțiți trădați, blocați? Regina de cupe. Și aici aveți regele de cupe. Emoții sunt. 2 de cupe. Și 9 de monede. Și steaua. Iar o persoană independentă care vă poate vindeca. Sau vindecându-vă pe voi și marcând, să zic, sau manifestând independența, ieșirea din acest 10 de spade, manifestând independența, și stea și 9 de monede sunt independente, puteți să manifestați un suflet pereche care vă iubește. Dar pentru asta ar trebui să, eventual, să nu mai comunicați cu cineva trădat. Valetul de spade. Mai dăm o carte. Avem o carte, valetul de spade și 10 de spade. Ce mai simt? Faptul că nu comunicați cu cineva eventual, dacă voi sunteți cei care nu comunicați, asta vă doare și mai rău. Ar putea să fie... Nu. Și iar apare regina de cupe și valetul de cupe. Deci, central. Ați devenit defensiv din cauza unui semn de aer sau de foc, unii dintre voi. Ați devenit defensiv din cauza unui semn de aer sau semn de foc. Dar, repet, dacă cineva v-a trădat, blocați inima voastră față de ei, nu față de toată lumea. Avertizare, da? Clarificăm 2 de monede. Provocare. Marele preot. 2 de monede, eventual. Ne mai dăm o carte. Între căsătorie și job. Între căsătorie și altceva. Provocarea este educația, sistemul de, eu știu, de credință pe care îl aveți, căsătoria, contractele. Male preu și 2 de monede. Iată. Aici este. Nu știți ce să faceți pentru că aveți probleme acasă, unii dintre voi. Conflicte acasă, în familie. Dar învățați să blocați pe cei care vă atacă. O dragoste pe care a simțit-o față de cineva foarte profundă riscă să moară pentru că vă concentrați pe chestiile astea în loc să vă concentrați pe exprimarea emoțiilor voastre. Un mesaj. Clarificăm 7 de monede. Regina de cupe și 7 de monede. Personajul pe care l-așteptați dacă vă concentrați pe conflicte în loc să vă concentrați pe vindecarea voastră și pe manifestarea iubirii în cea mai frumoasă formă pe care o primiți ca inspirație, dacă vă concentrați pe aceste lucruri, persoana pe care o așteptați se concentrează pe creșterea sa personală. Ia uite, interesant, floarea soarelui. Mai dați-mi voi să mai clarific. Clarificăm regele de cupe. Regele de cupe. Mulțumesc. Clarificăm regele de cupe pentru numărul 2.
regele de cupe pentru numărul 2-0. Sfatul este să luați de la 0, să vă vindecați, să mergeți către oameni care sunt deschiși, care vă vindecă, pentru că sperați, visați. Da? Posibil aici semnul de foc sau cineva cu marcaj puternic, marcaj puternic în semn de foc, să vă pună în așteptare. Interesant. Lăsați trădările. 10 de spade iar apare. Lăsați trădările, luați-o de la 0. Aveți opțiuni. Aveți opțiuni. Și dacă persoana care creează conflicte acasă, în sufletul vostru, aer, foc, eu știu, ceva pământ, da? Vă pune periodic în așteptare, din diferite motive. Mai este o variantă la aceste cărți. Mai e o altă variantă de interpretare a acestor cărți. Dacă o luați de la 0 și mergeți înspre oameni care vă vindecă valină, da? La care visați, de fapt, cu răbdare, manifestați încredere în voi, că nu întâmplător ați ales această serie de cărți soarele. Voi trebuie să aveți răbdare cu voi și să lucrați la energia voastră, la creativitatea voastră. Voi. Trecând peste faptul ce fac alții, că vă pun în așteptare, că au, eu știu ce, chestii, atracții sexuale, se manifestă din când în când, uneori față de voi, uneori față de altă persoană. Nu știu, sunt niște conflicte aici. Voi trebuie să știți care sunt conflictele astea. Dar trecând peste acele mesaje, am zis, lucrați în grădina voastră, creșteți un pic, creșteți floarea soarelui, poate e un mesaj pentru unii dintre voi. Creșteți floarea soarelui. Creșteți-vă încrederea în voi, în creativitatea voastră, în sexualitatea voastră, în atractivitatea voastră, cu răbdare, da? Și asta vă va aduce o dragoste adevărată. Pentru că trebuie să fiți la același nivel cu sufletul vostru, la care sperați, la care visați, da? Clarificăm puterea exterior, puterea. Clarificăm puterea. Pentru numărul 2. Hai. Ups. 4 de putere. Conflicte acasă. Casă, putere. Da, luptă. Luptă pentru puterea acasă. Ce am zis mai devreme? Asta e. Asta vă influențează energia. Ia uite. 9 de spade, griji. E o nouă pasiune pentru cineva, dar sunteți între stres, sentiment de vinovăție, sentiment de gânduri de grijă. Pe de o parte vă simțiți singur că nu e persoana respectivă, aceea specială. Pe de altă parte aveți conflicte. Clarificăm 9 de băute, 9 de spirale în poziția dorințelor. Ce vă doriți? Clarificăm 9 de băute. 9 și 10. Da, ar trebui să vă doriți să blocați. Uite, 7 de monede blochează. Să blocați pe cei care vă manevrează. Valetul de spade invers, chiar dacă comunică, nu comunică cinstit. Aveți oameni care bârfesc, care influențează, care creează blocaje, da? Blocați pe cei care sunt negativi, blocați pe cei care vă storc de energie. 10 de bute. Hai, dăm 9 de bute, clarificăm pe 9 de bute o carte. 9 de bute. Hai. 9 de bute. Și e bine dacă visați, dar repet, și visați, dar și acționați. Riscați. Dacă nu riscați, aveți de unde să știți ce se întâmplă. Asta e. Uneori trebuie să riscăm în viață. Am văzut 10 de monede. Trebuie să blocați ceva acasă. Iată. Blocați, da, asta tot îmi stătea, să zic, pe limbă, da, blocați prin cuvântare. Nu întâmplător a venit acest as de spade și 9 de bute, care suflă, iar este suflare. Am zis că seamănă un pic cu numărul 1, un pic, alte nuanțe, probabil că alte aspecte ale unei povești, alte variante, sau cu alte, același personaj cu alte persoane.
Acolo era cu persoana care inspiră, aici cu persoana de acasă. Nu știu. În fine, sau invers. Deci ce vă doriți? O nouă relație între mei. Să blocați, dragii mei, prin suflare, prin cuvântare. Să spuneți adevărul și să-i blocați. Pe cei care vă fac probleme, da? Adevărul vă eliberează, apropo de 10 de spade. Adevărul vă eliberează. Adevărul blochează. Spuneți, domnilor, doamnelor, ce-o fi? Adevărul. Eventual spuneți. Și nu doar atât. Și nu doar atât. Rostiți. Nu știu față de cine. Față de cei care vă creează probleme. Față de cei care v-au trădat. Sau față de univers, pur și simplu. Transmiteți universul aceste blocaje față de cei care, eu știu, creează probleme, conflicte și mai transmiteți ceva, că sunteți determinați să vă urmați calea, sunteți determinați să vă vindecați, sunteți determinați, cuvântare, da? Să aveți victorie, să vă găsiți un nou univers, o nouă dragoste, da? 0-1, da? Ia uite ce aveți de blocat, diavolul! Luptele, ia uite, luptele acasă, comunicare. 10 de spade. Nu, 10 de spade, 10 de băte, clarificăm 10 de băte. Judecata. Dar a venit un pic pe orizontal. Aici aveți de judecat voi, de gândit judecați. Cine vă pune în cârcă prea multe responsabilități? Cine vă consumă energia? Gândiți, alegeți. Ascultați-vă intuiția, pentru că într-o anumită relație cu anumită persoană, intuiția voastră este blocată, creșterea voastră spirituală este blocată cu cineva. Alegeți persoana care vă inspiră, alegeți persoana care vă vindecă, sau calea, sau calea. Și prima cale este înspre voi înșivă, da? Chakra a treia. Creativitate, energie, de fapt energie, încrederea în voi. Unii dintre voi v-ați pierdut încrederea, asta e clar. Un sentiment de abandon într-o dragoste, într-o nouă dragoste. Iau de 5 de monede, 5 de monede, o nouă dragoste. O separare în această dragoste din cauza acestor probleme, acestor lupte. Așteptați scuze din partea cuiva? Eu zic în principiu să nu așteptați, să vă concentrați pe voi. Dacă voi știți că trebuie să oferiți scuzele, ok, rostiți. Rostiți. Dar dacă așteptați din partea cuiva scuzele, nu vă mai pierdeți timpul așteptând împăcarea aia sau scuzele sau ce mai fi. Concentrați-vă pe voi. Dacă ar fi o obsesie în viață, să fie o obsesie pentru dragoste, pentru creșterea voastră, dar dragostea asta frumoasă, nu conflictuală. Sper că s-a înțeles mesajul în principiu, da? Sper. Că nu ați confundat persoanele și ia uite ce vine. Renunțați la blocaje. Ce ați zis mai devreme? Blocaje. Blocați voi pe cei care vă creează blocaje, da? Și deschide. Mai, nu se poate. Deschideți-vă. Aici e sfatul. Open up to a change. Riscați într-o nouă direcție. Riscați. Și atunci veți întâlni dragostea. Riscați. Dacă nu riscați, n-aveți cum să știți. Cam atât. Și faceți-vă timp pentru dragostea față de voi. Cam atât. Sper că v-a fost de folos. Repet, mare grijă vă selectați informațiile. Și dacă v-a plăcut, aștept să vă manifestați. Nu aștept, mi-ar place să vă manifestați. Și ce ar mai fi de spus? Bucurați-vă de viață, măi, de flori, de dragoste. Nu vă mai lăsați fixați pe câte o figură sau figuri care creează conflicte. Cei care ați ales aceste de cărți. L-ați ales pe Budiță, Budiță, și aceste de cărți spiritual. Da? Pe Budiță. Probabil că lucrați la creșterea voastră spirituală, la vindecare, unii dintre voi, da?
Ați trecut printr-o perioadă de dezamăgire, de înghețare emoțională, sufletească. Ați amânat manifestarea potențialelor voastre cele mai frumoase, colorate, da? Din cauza că ați lucrat, v-ați stresat. Știți, cum vine? Noi lucrăm, noi muncim, nu gândim. Nothingness. Ceea ce este munca, 8 de monede. Noi muncim, nu gândim. Da? Și uite, așa manifestăm stres. Conditioning. Da? Relații care vă condiționează. Codependență. Toxice. Da? Și ați amânat manifestarea voastră, potențialul acesta superb, pe care îl avem toți. Ați amânat. A stat în monocromie. Aproape în întuneric unii dintre voi. Dar poate că vine cineva și vă inspiră sau pur și simplu, eu știu de cât timp ați început să lucrați la, aș spune, renașterea voastră, la descoperirea calităților voastre. Wow! Soarele! Soarele! Bucurați-vă de viață! Bucurați-vă și împărtășiți! Și dacă vă simțiți singuri, renașteți în acest sentiment de singurătate. Dacă cineva v-a lăsat, da? Singuri, renașteți. Da, renașteți, renașteți. Probabil că și ei trebuie să renască, dar deocamdată concentrați-vă pe bucuria voastră. O dată, numărul 3, de 2 ori, de 3 ori, iunie 2022. Ia uite, iar muncă. Munciți, munciți cu voi, transformați-vă. Dar munciți cu bucurie, cu drag. Healing! Frumos! Vă vindecați! Frumos, frumos! Provocarea inner voice. Aveți multe de vindecat. Provocarea este să vă ascultați intuiția. Nu degeaba aveți aici budiță. Poate că meditați sau citiți, citiți, ascultați. Da, ascultați-vă, faceți meditație. Aici este. Meditații. Poate că e greu la început. Pentru unii dintre voi. Dar vă veți auzi intuiția. Curajul. Proiecțiile. Renașterea. Frumos. Frumos. Sfatul. Nothingness. O să clarific. Ia uite, era apărut. Amânarea. Exterior. E cineva care, cineva, nu sunteți voi aici, cineva care v-a ținut în această monocromie. Eventual, sau pe care ați amânat, vedem, manifestarea aceea frumoasă. 9 de monede, interesant, vă este teamă, poate vă e teamă de independență, vă este teamă că dacă ați muncit în anumite direcții, în această nouă direcție, către voi înși vă vindecare interioară, da, vă e teamă că nu veți fi independenți, că nu veți cunoaște roadele muncii voastre, că a văzut 8 de monede, da? 3 de băte, experiență, câștigați experiență, eventual așteptați pe cineva de la drum, ia uite, 2, 3 și 2, 2 de, trebuie să alegeți, să vedeți lucrurile de la altă, de la, din altă perspectivă, de la înălțime. Și fiți un pic jucăuși. Ia uite, la capătul setului de cărți, tăcere, aveți o nouă viziune despre... Mai. Deci, iar apare acest mizer, zgârcit. 4 de monede, relație karmică, relație în care s-au creat ziduri în jurul vostru, oamenii au fost zgârciți, n-au vrut să împărtășească cu voi niște lucruri. Eventual v-au învățat așa, să fiți fie frică că, vai, dacă cineva vă fură din avuție, din eu știu ce ați făcut, da? Dar integrați această experiență karmică, învățați de aici, da? Și lăsați să se dărâme această construcție, acest zid, da? Lăsați să se dărâme, e un turn, e o trezire. Se întâmplă de mai mult timp această trezire. Trezirea aceasta vă va aduce într-o altă relație, alt patru, aveți mulți de patru, așa? Altă relație. Poate că deja ați întâlnit acest personaj în care cei doi, sau care a demonstrat că o relație stabilă se manifestă prin entuziasm, prin pasiune, prin implicare reciprocă.
Acest personaj, dacă l-ați întâlnit, vă ajută să vă ridicați, să renașteți, da? Vă dă curaj. Vă dă curaj. Să vedeți dincolo de proiecții. Să vă vedeți aura. Să vă vedeți potențialele. Poate că e tăcere, dar tăcerea aceasta, vă îndeamnă să vă ascultați vocea interioară. Vă ajută această tăcere să vă vindecați. Pentru că dacă e prea multă gălăgie, nu vă mai puteți vindeca. În sufletul vostru, vă vindecați sufletelul, măi, inima voastră și doar. Ori există un personaj care vine cu o vibrație specială. Posibil mare preoteasă sau un personaj foarte sensibil, empatic, care vă vede. Vă vede și fricile și potențialul. Și fricile și potențialul vă dă curaj. Vă ajută să ieșiți, ați văzut? Ia uitați. Vă ajută să ieșiți. Unde e? Din aceste ziduri create de voi sau de, eu știu, relațiile karmice. Să ieșiți din aceste ziduri și să înfloriți. Să vă regăsiți încrederea în voi și să vă deschideți inima către dragoste. Ce personaj vă inspiră, da? Vă inspiră, vă ajută. Dacă e un personaj, da? Șapte de cupe. Probabil că visați la acest personaj. Ascultați-vă vocea interioară. Acest personaj vă vindecă. Șapte de cupe. Asta e. Face parte din opțiunile voastre. Dacă vreți să vedeți prin această fereastră cu multiple opțiuni. În aceste opțiuni, acest personaj, un personaj care vă dă curaj, vă ajută să vă transformați, vă dă putere și vă deschide chakra inimii, vă ajută să iubiți, să re-iubiți sau să descoperiți dragostea cum n-ați descoperit-o până acum, n-ați crezut că se poate. Cu alte cuvinte, vă ajută să renașteți. Iar comunicarea cu acest personaj, cavalerul de cupe, e un soi de comunicare, inner voice, vocea interioară, poate există comunicare telepatică între voi și un personaj, dar trebuie să fie și între voi și sursă, și Dumnezeu, da, și creator, și între voi și sinele vostru superior, aveți multe voci de ascultat în acest proces de renaștere, dar cineva vă dă curaj. Și, repet, vă arată potențialul pe care voi l-ați amânat. Patru de spade. Sfatul ar fi, ca să vă descoperiți lumina, trebuie să treceți prin această noapte întunecată a sufletului. Marele preot, nu gândiți. Încercați să nu vă mai gândiți la trecut. Că aici au fost 10 de spade, aici au fost multe gânduri, gândurile aduc multă suferință, emoții negative, care după aia trebuie, da? Emoțiile trebuie vindecate. Ascultați-vă vocea interioară, nu gândurile. Marele preot și marea preoteasă. Este într-adevăr nevoie de creștere spirituală și cineva vă ghidează. Vă dă putere, vă inspiră. Sharing. Împărtășește, ați văzut regina aceea de bâte. Împărtășește din fructele sale. Din creativitate, din bucurie, din felul de a fi jucăuși. Împărtășește și eventual vă îndeamnă și pe voi. Uite, și tu poți. Nouă de monede. Poate personajul acesta este independent. Independentă. Are reușite și vă e teamă că voi nu sunteți la înălțimea lor sau vă e teamă că odată eliberați de, eu știu, responsabilitățile în care ați stat sau stresul în care ați stat pentru cineva plin de, da, foarte mândru și foarte egoist, egoistă. Vă este teamă că nu veți fi independenți, dar nu, e doar o teamă, depășiți-o. Trei de bâte. Experiența. În primul și în primul rând. Priviți la experiența altora care vă pot inspira.
Și creați-vă voi, asta e frumos la trei de puteri, creați-vă voi oportunități care vă vor crește, cum să zic, da? Noi oportunități care vor adăuga la experiența voastră de viață și experimentând veți ajunge la 9 de monede, veți avea succes, veți avea reușite, stabilitate, independență. Posibil, așteptați pe cineva. Așteptați pe cineva. Sau vă doriți să faceți o călătorie. Trei de bute. Trebuie să alegeți. Și am senzația că veți alege să comunicați într-un mod jucăuș, într-un mod optimist. Și dacă voi ajunge să comunicați așa, automat începe să manifestați ieșirea din această durere, din acest blocaj, manifestați vindecare. Haideți să vedem totuși ce înseamnă această... Ce alte mesaje mai vin? Dar înainte să clarific... Să... Curăț cărțile... Să vedem energia generală pentru numărul 3. Energia generală. Pentru mine e o chestiune de muzică, de voce, cineva vorbește în public sau cântă sau transmite mesaje prin muzică ori prin poezie. Pentru unii, nu pentru toată lumea. Da. Energia generală asta... Detalii. Detalii. Asta mi-aduce aminte de, nu știu, ce de justiție într-o formă sau alta, de acte, de contracte. Aveți grijă la contractele care? Karmice. Care? Dau impresia de claritate, dar nu sunt clare. Pot fi jonglate din punct de vedere, eu știu, legal. Da? Și dacă vreți să faceți o călătorie 73 înseamnă 7, 7 înseamnă faetonul, analizați bine direcția, da? Condițiile, cu ce vreți să mergeți, eu știu, mașină, că faetonul înseamnă mașină, da? La capătul setului de cărți, 11, să vă spună ceva. Trebuie să vă echilibrați, iar o chestiune de călătorie. Deocamdată călătoriți cu gândul, dar la un moment dat va trebui să alegeți să călătoriți și să comunicați concret. Concret. Iar trebuie să vă echilibrați după o situație dezechilibrată prin care ați trecut. Care ia, curăț cărțile pentru numărul 3. Tăcerea aceasta, uite, ambele țin de casa a 12-a peștilor de lună. Da, casa peștilor, lună. Eventual aveți aspecte cu cineva, luna voastră și, eu știu, alte planete cu, de-ale lor, luna lor cu alte planete de-ale voastre, sau aveți aspecte în casa a 12-a necunoscutului care vă ajută să vă conectați la intuiția voastră, la spiritualitate, dar depinde dacă dați cezarului ce al cezarului. Aici avem și niște cărți spirituale, nu întâmplător le-ați ales, eu zic că ar trebui să dați, să ascultați. Iar prin vis și prin meditație înțelegeți, iar faceți diferența, alegeți între proiecție și adevărata lumină. Imaginea, aura și imaginea în 3D. Pentru că imaginea în 3D poate să arate foarte frumos și aura să fie foarte negativă și invers. Persoanele cu aură pozitivă să nu fie atât de atractive fizic în 3D, dar să vibreze altfel. Sunt nuanțe pe care trebuie să le descoperiți, clarificăm. Healing, vindecarea centrală. Oricum, sunteți într-un proces de vindecare, clar. Manifestare. Manifestați. Poate vreți să vă vindecați de cineva care mă va manipulat, am zis, cu 10 de spade. A pus multe încărcări sau va tensionat cu diferite gânduri negative, eu știu ce.
Dar manifestați vindecare. Aici e varianta frumoasă. Manifestați vindecare. Magicianul și Marea Preoteasă și Marele Preot. Iar lucrați către creșterea voastră spirituală. Da. Multe responsabilități acasă. Cineva a încercat să vă controleze, să vă joace mental într-un fel sau altul. Eliberați-vă de aceste responsabilități și regăsiți-vă stabilitatea. 9 de monede și regina de monede. Regăsiți-vă stabilitatea. Inclusiv materială, financiară, nu doar emoțională, dar stabilitatea materială, fizică, împământenirea aceasta se întâmplă după ce sau în timp ce vă vindecați emoțional. Clarificăm inner voice, marea preoteasă sau vocea interioară. Vai, m-am uitat la documentare cu, vai, cu delfinași. Aici sunt doi delfini. M-am uitat la documentare cu delfinași. Sunt absolut noi. Deci intuiția noastră, dacă ar fi să ne luăm după mesajul care vine, este o altă formă de inteligență. Nu știu cât de... Da, e o altă formă de inteligență. Nu inteligență emoțională, nu inteligență rațională, este o altă formă de inteligență. Dar cineva v-a mințit, măi, v-a mințit. Hai să vedem, inner voice, clarificăm inner voice. Ia. Vocea voastră interioară vă spune: aveți o valoare. Ce frumos. Aveți o valoare. Puteți să manifestați, să creați. Manifestați. Să creați. Am vorbit de creativitate, de potențiale, regina aceea de bâte. Să vă creați viața. Vocea voastră interioară vă spune că există un personaj cu care vă puteți găsi stabilitatea și bucuria. Și stabilitatea și bucuria. Dar aveți de făcut o călătorie, aveți de primit sau oferit un dar și acel dar să fie un soi de piatra de temelie într-o viitoare relație stabilă. Intuiția vă spune că dacă sunteți căsătoriți, căsătorite și trebuie să vă eliberați. E o perioadă de independență, dar vă veți găsi perechea potrivită. Dacă sunteți singuri, singure, vă veți găsi perechea potrivită. Dar înainte de toate, trebuie să vă găsiți balanța interioară, da? Echilibru interior. Trebuie să construiți acest palat de aur în voi. Clarificăm 7 de cupe. Oh. Da. Intuiția vă spune că personajul pe care îl visați, sau poate că îl și știți, personaj, bărbat, femeie, variază, este potrivit, potrivită pentru voi, dar trebuie să aveți răbdare. Și în acest proces de îndelung, să zic, nu e rapid, de reconstrucție personală, poate să fie reconstrucția voastră personală, independența voastră vă va aduce către persoane valoroase, da? Potrivite vouă. Eventual, acest cuplu, mult mai înalt decât cele pe care l-ați experimentat până acum, se poate construi în timp, cu răbdare, cu determinare și cu pasiune, dar trebuie să lăsați trădările în urmă. 10 de spade iar. Cineva, da, poate nu vrei să arătați stresul prin care treceți, unii dintre voi. 10 de spade, clarificăm 10 de spade. Wow, 10, ha, extraordinar, 10 de, numai la numărul 3 se poate întâmpla așa ceva, da? 10 de spade a fost clarificat de 10 de spade și
în Marea Preoteasă, nouă de spade aveți, cineva vă atrage, dar vă faceți griji. Nu vreți să arătați eventual că vă atrage, eventual. Dar dacă nu arătați, adăugați la stresul pe care îl aveți. Poate că cineva v-a înșelat, pe unii dintre voi, poate. Dacă v-a înșelat, vindecați-vă că vă așteaptă, în primul și în primul rând, să vă descoperiți, vă așteaptă o nouă viață, să vă redescoperiți valoarea, să manifestați stabilitate în viața voastră și un alt personaj vă așteaptă valoros. Hai, dăm o carte pe 10 de spade. 10 de spade. De două ori 10 de spade. E cam cazul să ieșiți din acest sentiment de trădare. E cam cazul să vă vindecați. Ce atrageți în viața voastră? Ce faceți? Ce e nevindecat acolo în sufletul vostru de atrageți oameni care vă rănesc? Și totuși e un personaj în viața voastră care vă vindecă, vă dă putere. 10 de spade, te rog, clarificăm. Asul de monede, dar a venit pe orizontală. Nu puteți manifesta acest nou până nu vă vindecați. Asta e clar. Aveți regina de monede, nouă de monede, cavalerul de monede. Asta îngreunează, pentru că încă nu v-ați vindecat. De oameni care vă manipulează, unor vă manipulați voi. Cu iluzii. Cu iluzii. Ascultați-vă vocea interioară. Aveți valoare. Aveți valoare. Scuzați călăgea. Clarificăm 5 și 9 signals. Sfatul este. Da? Adică nu vă mai gândiți mai la trecut. Ia uite, chiar am zis, nu vă mai gândiți la trecut. Goliți-vă gândul, o perioadă, mintea, pardon, ca să faceți loc bucuriilor. Potențialul, e un potențial. Cineva vede potențialul voi nu vedeți în voi. Ia uite, de 20 de spade, nu se poate. Ia, nu se poate. Clarificăm 5. Sfatul. Eliberați-vă emoțional de cupele goale. Mergeți un pic în întuneric și veți găsi lumina. Ascultați-vă vocea interioară. Va fi, acum e lună nouă, e mai întuneric, dar va fi și lună plină, va fi și lumină. Veți avea o nouă viziune. Eliberați-vă eventual, Marele Preot, de tradiții, de familia aceea care v-a trădat, de oamenii prea stricți, prea rigizi, prea fanatici. Da? Sunt mesaje și mesaje pentru diferite persoane. Ia uite, conflicte. Regele de monede, apropo de fiute, 4 de monede, figuri super tradiționale, dar dacă ați fost căsătoriți cu cineva, asta e, nu mai merge scârție căsătoria. Cât stați acolo? Da? Am văzut 4 de monede, chiar și aici. Și aici a apărut, da? Ia uitați-l. 4 de monede. Regina de spade. Ia. Cineva care manipulează mental, vă ține în această poziție tradițională, vă creează conflicte, când voi, de fapt, visați la o nouă dragoste, la o nouă victorie. Ia uite, visați. 7 de cupe. Vă proiectați în afară. Păi, în primul rând, vindecați-vă, mergeți către oameni care vă vindecă. Vreau să vă arăt aici 4 de monede. Mizerul acesta. Cineva care stă lângă voi doar pentru bani sau care vrea relații stabile doar pentru bani, dar voi ați întâlnit deja pe cineva care vă arată alte variante de relație. Da? 11 sunt semne ceva. Deci eliberați-vă de tradiții, de stres și dacă e un pic întuneric, nu vă speriați. Clarificăm 4 de spade, amânarea aceasta exterioară. Cineva, da, vă ține în această cutie. Dar în afara cutiei, vedeți, cutia este alb-negru. 4 de spade, 4 de monede, stresul e alb-negru. În afara cutiei, deja este culoare, sunt potențiale. Hai să vedem. Ia, în timp ce vorbesc, blocaj mental. 4 de spade, clarificăm exteriorul, influența exterioară, 4 de spade. Probabil personajul acesta, că văd spade, balanță, vărsător, gemeni, posibil, nu pentru toată lumea, dar
marcaje. Voi puteți să aveți marcaje în aer, dar anumite marcaje cu alte semne de aer sau cu alte personaje nu sunt tocmai confortabile. Poate sunt quadraturi, poate sunt opoziții. Asta aș vrea să explic și nu știu cât mă înțelegeți. Clarificăm patul de spade pentru numărul 3. 6 de monede, dar a venit un pic scârțit, așa într-o parte, scârțit și scaunul meu. Ora amânați să oferiți reciprocitate cuiva la distanță din cauza că aveți încă, știți că aveți de vindecat aceste trădări și se amână manifestarea, da? Acel potențial as de monede cu o persoană valoroasă, cu o persoană cu care puteți să primiți, da? Să fie echilibru, reciprocitate, amânați acest lucru. Sau ei amână pentru că sunt niște probleme în viața lor, dacă nu e în viața voastră. Dar eu aș spune că rămân totuși la prima variantă. Eu un personaj care nu oferă reciprocitate, că a venit așa cartea, da, într-o parte. Și acest personaj care nu oferă reciprocitate, dar vă ține în cutie, de fapt, jonglează. Și vă trebuie să vă vindecați, da? Să învățați să sperați, să munciți să vă schimbați viața, să munciți într-o altă direcție, să aveți viziune, să vedeți dincolo de proiecțiile acestea materiale, să vedeți aura omului, aura persoanei din fața voastră, aura voastră, cum este în preajma, da? Cum vă simțiți în preajma anumitor oameni. 3 de bâte, clarificăm 3 de bâte. Pentru numărul 3. Ia uite, 4 de monede. Iar pe orizontal, iar relația karmică. Da, e o experiență din care învățați. Dar trebuie să vă vindecați, măi, de așa ceva. Poate cineva iar vorbește într-un anume fel. Prea autoritar, prea... Dar vindecați-vă oricum. 4 de monede, măi. Posibil pentru unii, am văzut semnale cărți care sugerează o situație, o așteptare, așteptați pe cineva la distanță sau știți că trebuie să mergeți către ei, ei să vină către voi. Dar, repet, lucrurile nu se pot manifesta pentru că sunt multe, multe, cel puțin 10, să zic 10 probleme, 10 spade, dar la voi a venit 2. Ia, e interesant, 20. Măi, asta e judecata. La 20 judecata, wake up și cu 1-21, da? Lumea, încheiați mai capitolul ăsta. Haideți, vă rog frumos, încheiați odată capitolul și orientați-vă 1 către vindecarea voastră și ascultați-vă vocea interioară. Aveți valoare, vă veți găsi oameni mult mai valoroși decât oamenii care vă au creat probleme. Steaua e în preajmă. 2 de bâte, clarificăm 2 de bâte. Ia uite, mai, ce faceți? Alegeți 2 de bâte între acest consum de energie, 10 de bâte se vede că v-ați consumat energia într-o situație în care lucrurile n-au fost ok. Ia uite, dezamăgire, 3 de spade, 3 de cupe, probabil. Aveți un copil cu cineva care v-a trădat sau eu știu ce, sunt niște chestii, da? 2 de monede, nu se poate așa ceva. Mai, nu se poate așa ceva. Adică... Vai, că trebuie să-mi aleg cuvintele, că altfel v-aș certa mai rău. Dar știu cum e, că și eu de multe ori, și mie mi-a trebuit mult mi-a trebuit să înțeleg. Pentru că uneori avem tendința să iertăm prea mult și nu-i bine. Adică să ierți una, să accepti este alta. Ia uite, între 10 de bâte și cavalerul de bâte. Poate un personaj care este mai aventuros și vă trădează periodic, posibil și asta. Dar asta nu înseamnă că trebuie să rămâneți în acea energie, că nu se poate, că nu aveți valoare, că la, trebuie să vă regăsiți și voi cheful de viață. Uitați câte steluțe. Falsați un pic, zâmbiți în oglindă, uitați-vă în oglindă și zâmbiți. Sunt frumos, sunt frumoasă, am valoare, mă simt bine și încet, încet începe să simțiți acest chef de viață, să zic. Pentru că aici e o chestie de vindecare și...
Ați ales un budiță care râde, mă, care aduce abundență. Râdeți. Dezblocați mental. Dar depășiți acest blocaj. Regele de spade, diavolul. Wow! Judecați, măi, cine vă manipulează? Separări, separări de cine? Ia uite. Vă separați de oamenii care vă vindecă, de oamenii care vă inspiră, pentru că, iau-te, separare și tăcere, tăceți, vă separați de cei care vă inspiră și vă vindecă, pentru că stați în preajma celor care vă manipulează, verbal, mental, au tendințe toxice. Judecați, dragii mei, judecați. Judecați. Detalii. Detalii. Ia dăm și pe playfulness. Eu zic să vă bucurați de viață. Ia uite, râdeți cum face acest budiță. Hai și dacă vă îngreșați un pic cu niște prăjituri, nu, problemele dați jos la fitness. Important este să vă simțiți bine. O perioadă ca să vă vindecați. Vai, de fapt, nu. 5 de monede. Ca regele de monede și împăratul. Dacă sunteți căsătoriți și v-a atras cineva atenția, cineva mai vesel, probabil că sunteți conștienți de conflictele care se creează în întreaga, iau-te, regele și regina de monede, în întreaga voastră viață. Dar, dragii mei, conflictele sunt ca să le depășim. Iar prea multe tradiții, lăsați tradițiile acestea învechite, încăpățânarea, da? Regulile. Când iubim, nu sunt reguli. Și vorbesc de iubire și față de noi înșine. Da, semne de pământ, de aer, de apă, mult taur, berbec, capricorn, gemeni, balanță, vărsător, ceva apă. Da, pești, pești, rac, scorpion. Și semne de foc sunt de toate, pentru toți. Să vă alegeți. Sunt toate, toate semnele. Ia uite, la capătul setului de cărți, 10 de cupe și 0. Dacă îndrăzniți, dacă vă eliberați de acest întuneric în care stați. Controlul, dorința de control, tradițiile, că așa scrie la carte, că așa... Mai... Și dacă nu, asta e. Sunt alegerile voastre totuși. Nu vă întrebați, sunt alegerile voastre. 2 de bâte. Vedeți ce posibilități aveți. Că cineva a văzut potențial în voi. Dar trebuie să-l vedeți și voi. De-aia, reconstrucția voastră. Ieșirea din acest sistem de gândire durează, va mai dura, dar vă va aduce un nou sentiment de valoare, vă va aduce altfel de oameni mai potriviți. Oameni cu care ieșiți din aceste ziduri și puteți să luminați interesant, luminați împreună, poate nu pentru toată lumea, repet, nu pentru toată lumea, decât pentru cei care, într-adevăr, lucrați foarte mult la creșterea voastră interioară, spirituală, de ani de zile, nu de ieri de azi, de ani de zile, să zic, aveți sau v-ați întâlnit, sunteți în preajma flăcărilor gemene, sunteți pe cale, poate n-ați întâlnit, dar vă transmite energia aceasta, curajul ăsta vi-l transmite, chiar dacă nu v-ați întâlnit, chiar dacă e la distanță, că am vorbit la distanță, e cineva. Dar trebuie să riscați. Sfat. Să curăț cărțile. Nu știu cum am vorbit. Pentru numărul 3. Sfat pentru numărul 3. Din punctul meu de vedere, râdeți mai mult. Mâncați ceva prăjiturele, înconjurați-vă de floricele, de muzică bună, că am vorbit de voce. De voce, de muzică, de oameni care vorbesc frumos, dar nu vă manipulează. Ascultați lucruri care vă cresc.
Ia reflectați asupra priorităților și care e cea mai mare prioritate dacă nu sufletul vostru, vindecarea voastră? Asta e marea prioritate, vindecarea voastră. Și ascultați-vă vocea interioară. În acest proces de vindecare, de manipulatori, să zicem, puteți să învățați să manifestați vindecare la un moment dat și față de alții. Și vocea interioară vă spune că sunteți oameni de o anumită valoare și puteți să vă creați stabilitate prin, eu știu, ce veți descoperi în acest proces de vindecare. Nu întâmplător treceți prin ce treceți. Da? Go deeper. Deeper. Ascultați vocea interioară. Și lăsați fricile să se dizolve. Frică, 10 de spate. Mai. Ia uite, îmbrățișați cursul vieții. Face parte din viață, experimentați altceva și renunțați interesant, renunțați la blocaje, cum mai vine aici regele de monede, împăratul, împărățelul, da? Sunteți pe cale să renunțați eventual la oamenii aceștia care vă controlează, la relațiile karmice, bine, face parte din experiența voastră și să treceți în trei, spre reconstrucția voastră, cavalerul de monede, trei de monede. Cu răbdare. Așteptați un pic, mai e de așteptat, dar învățați să sperați. Vă doresc dragoste, pace, creștere spirituală. Sper că v-a fost de folos și v-a plăcut. Numai bine, ceau.